Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată, ca de obicei, să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 25 până pe 31 mai, în ultima săptămână a lunii mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Dar, desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și, bineînțeles, nu uitați de cele două instrumente pe care YouTube-ul le pune la dispoziție, like-ul și hype-ul, da? Acel super like. Prin folosirea acestor instrumente, voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum, haideți să începem lectura voastră, dragilor din Berbec, pentru săptămâna 25-31 mai. Să vedem care este energia voastră. Să vedem. Dragilor, avem o energie de alegere. Se pare că ceva a început să se dezvolte în interiorul vostru, să capete intensitate și apare nevoia de a face o alegere probabil sentimentală pentru mulți dintre voi, dar apare această nevoie de a vedea dacă urmezi o cale sau nu. Începeți să simțiți mai puternic și practic ajungi în faza în care trebuie să alegi ceva. Să alegi ce faci cu acest sentiment din interiorul tău și eu aș spune că poate fi vorba și de o ușoară confuzie internă referitoare la ce avem de asemenea aici pe Saturn. Referitoare la, aș spune, anumite responsabilități, referitoare la anumite limite, la anumite lecții pe care voi trebuie să le învățați pentru a nu le repeta, referitoare la anumite temeri pe care voi trebuie să le învingeți. De asemenea, aș spune că ceea ce voi simțiți de fapt este o energie de schimbare. O trecere de la un lucru care era imobil, nu se mișca, la o adaptare la această schimbare. Ceva trebuie cumva ajustat. Chiar dacă poate nu e atât de confortabil, să spunem, e o realitate care pe voi cumva vă obligă să schimbați direcția sau să abordați cel puțin schimbarea necesară, adaptarea, învățarea. E ceva care e posibil oarecum să vă constrângă să faceți acest lucru, să vă adaptați acestei schimbări și să faceți această alegere. Acesta se poate întâmpla pe orice domeniu al vieții. Cred că dacă ar fi să concluzionez, sunteți într-o energie în care anumite forțe ori să vă cam constrângă să alegeți indiferent cum. Aici apare această acțiune a lui Saturn, ori să vă învățați o lecție în așa fel încât să nu mai repetați, ori să vă facă să fiți mai ambițioși. De asemenea, este și planeta Mercur, da? Care vorbește de informație. Ori o informație vă constrânge, ori
cum procesați voi informația, forma voastră de a gândi, dar este cumva această alegere, indiferent cum și știți că trebuie să o faceți, o simțiți. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în perioada 25-31 mai? Poate să fie în mare parte pe ideea de confort, pe ideea de bani, pe situație financiară. Să vedem ce vine atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Avem un rege de cupe, 3 de spade, regină de spade, forța, și aici avem surpriza săptămânii. Hai să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Berbec, clarificăm regele de cupe. Și se clarifică cu împărăteasa. Clarificăm treiul de spade pentru dragii mei din Berbec. Clarificăm treiul de spade. Clarificăm regina de spade. Știu dacă s-a întors. Nu. Clarificăm regina de spade. Clarificăm forța. Și clarificăm surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Interesant aici. Bun, haideți să începem cu partea profesională. Avem un rege de cupe. Regele de cupe poate să simbolizeze un șef, un colaborator, sau poate chiar pe voi, dacă aveți și un ascendent în zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Faptul că acest rege de cupe se clarifică cu împărăteasa, asta îmi spune că aveți un proiect care aduce valoare și care implicit nu te ajută doar pe tine, ci e posibil să ajute și pe alții. Poate pe colegii de la muncă sau pe alți asociați sau în general alte persoane, dar care într-un fel sau altul au o legătură cu munca, cu partea asta profesională. De asemenea, putem vorbi de faptul că buna voastră organizare, aici avem zodia Taur, poate cu atât mai mult pentru cei care aveți și vreun ascendent în Taur, buna voastră organizare, faptul că ați făcut niște pași clari pe care i-ați stabilit încă de la început, pe ceva anume, poate v-ați sprijinit colegii, poate v-ați sprijinit echipa, ați acordat poate un ajutor concret într-un anumit moment cheie, a adus la acest rege de cupe. Ce înseamnă asta? Ori puteți să primiți aprecierea unui șef, a unui colaborator, dându-și seama că aveți veleități poate de manager, aveți veleități de a conduce oamenii. În general, să știți că este cineva de partea voastră, ca să spunem așa, în domeniul ăsta al muncii și care vede adevăratul vostru potențial. Este cu atât mai mult dacă voi aveți vreun ascendent în zodii de apă, rac, pești sau scorpion. În cazul acesta, faptul că ați abordat o anumită problemă de muncă în forma asta cât mai empatică, să zicem așa, sau ați fost atenți acolo unde a fost nevoie de voi, a făcut ca
în acest moment voi să fiți cât mai calmi, cât mai înțelepți, cât mai echilibrați și veți reuși să conciliați, să soluționați orice conflict la locul de muncă sau pur și simplu veți putea lua decizii cât mai echilibrate, combinând atât intuiția cât și rațiunea. Și asta este, aveți așa un soi de diplomație în așa fel încât să controlați oamenii, să controlați masele, să controlați ambientul ăsta profesional. Dacă nu, așa cum am mai spus, există aici cineva cu putere, cineva care, într-un mod foarte diplomat, probabil că își va arăta sau îți va recunoaște anumite calități pe care voi le-ați avut într-un moment important în care voi ați arătat că sunteți acolo și că se poate sprijini pe voi. Pe partea bănuților, voi sunteți necăjiți sau cel puțin așa mi-arată mie pentru săptămâna viitoare. De ce? Ia să vedem. Un 5 de cupe, un 8 de spade și un 2 de bâte. Nu știu dacă voi n-ați pierdut niște bănuți sau ați fost deposedați de niște bănuți. Cu 8 de spade, o situație care v-ați imaginat-o într-un fel și ea de fapt s-a dovedit a fi cu totul și cu totul alta. Putem vorbi de acele situații în care ori un posibil venit, ori ați vândut voi ceva, ori că v-ați lansat voi într-o oarecare colaborare cu acest 2 de bâte, în ideea poate de ca ceva să-ți aducă profit. Ați încercat probabil să evaluați bine situația. De ce? Pentru că v-ați dat seama, v-ați riscat voi cu ceva. V-ați riscat cu ceva și v-ați dat seama că trebuie să reevaluați un pic situația asta și posibil chiar să fi început să aveți ceva pierderi sau nu știu, să fi intervenit ceva neașteptat, să fi investit niște bani în ceva care de moment nu aduc profit sau ar putea fi chiar bani pierduți. Lucru care v-a făcut, și aici este foarte interesant, lucru care v-a făcut să intrați în această energie de 8 de spade, căreia eu îi spun atracție universală. De ce? Pentru că începeți să vă formați tot felul de scenarii și dacă nu-i mai văd, da, și dacă îi mai văd și cum îi văd și gândul, mintea începe să lucreze într-o direcție care nu este tocmai ce trebuie. Toate acestea la un loc duc la acest 3 de spade. Acum ca să fiu cât mai explicită posibil. Bun, poate că voi ați făcut o investiție în ceva sau ați intrat într-o afacere cu cineva ca să câștigați mai mult sau ca să vă dezvoltați mai mult. Ați văzut că nu merge, poate chiar ați pierdut și ceva bănuți, dar în loc să fiți atenți la realitatea din teren, cu acest 8 de spade, mie cărțile îmi transmit că ați început să vă formați tot felul de regii în mintea voastră. 8 de spade este cartea renumită pentru faptul că creează scenarii care de multe ori nu au legătură cu realitatea. Arată puterea mentală a creierului de a duce lucrurile foarte la extrem. În cazul de față, posibil voi să vă fi limitat financiar, să fi perceput până la urmă logic o anumită limitare financiară. Simți poate că nu ai destui bani pentru a acționa, pentru a face ceva în mod concret. Totuși, această teamă, anxietate legată de bani, această teamă
Că dacă o să fie așa și nu o să fie așa, e un fel de limitaj și un autoblocaj. E o captivitate mentală în care voi simțiți că gata, sunteți blocați, gata, vă impuneți singuri restricții, limitări, care sunt în mare parte mentale, iar cheia este asta, să vezi clar situația și să încerci să ieși din acest blocaj. De aici acest 3 de spade care îmi vorbește de posibil neînțelegeri financiare din cauza unor bani pierduți, dintr-o greșeală sau dintr-o neînțelegere legată poate, nu știu, de cineva. Cert este că e o frustrare financiară care, dacă nu sunteți atenți, poate duce chiar și la conflicte legate de bani. Cred eu de aici această energie. Faptul că voi trebuie să faceți o alegere. Vă place, nu vă place, trebuie să ieșiți dintr-o anumită situație care cumva parcă nu mai corespunde. Este timpul să o faceți. Să vă asumați această lecție, tind să cred că este o greșeală pe care probabil unii dintre voi ați făcut-o, și să nu rămâneți în energia lui 8 de spade și a lui 3 de spade. Pentru că e posibil ca lucrurile să se rezolve, e posibil poate ca această investiție să nu dea rezultate acum, dar să dea mai târziu. Da? Adică trebuie să vedeți și jumătatea plină a paharului. Mergem mai departe, cei care sunteți într-o relație, foarte interesant, avem cam aceeași situație ca și la muncă, avem regina de spade și magicianul. Ambele, să știți că au legătură cu zodii de aer. Aici putem avea balanță, vărsător sau gemeni, dar aici avem zodia gemeni și în special zodia. Și aici avem zodia gemeni, adevărat, nu foarte bine accentuată, este mai accentuată zodia taur, dar această regină de spade mie îmi vorbește pe planul relației că există o comunicare, există o legătură între voi care se face prin intermediul comunicării în această săptămână. Eu aș zice că există o anumită sinceritate, o anumită claritate și maturitate emoțională în care voi puteți comunica deschis, puteți comunica clar cu partenerii voștri, să luați decizii raționale și corecte în relație, aveți intuiția și capabilitatea să înțelegeți care este dinamica relației voastre. De asemenea, magicianul este cel care duce la această regină de spade, este cel care ne vorbește despre creativitatea voastră atunci când vine vorba să mențineți relația vie. Că faceți surprize, că faceți tot felul de proiecte în comun, că faceți activități noi împreună, că poate, cum am mai spus, comunicarea foarte sinceră, foarte clară, nu poate face altceva decât să aducă niște schimbări pozitive în cuplul vostru. Această regină de spade poate să simbolizeze chiar partenerul vostru sau chiar pe voi, dacă aveți lună, Venus sau chiar ascendentul în zodii de aer. Cu atât mai mult. Cei care sunteți singurei, la voi forța pe care o aduce un paș de cupe, pe cum? La voi, dragilor, acest paș de cupe, zodii de apă, e posibil să vină cu niște mesaje romantice, poate de la cineva care își exprimă într-un fel sau altul interesul față de voi, poate o invitație la un eveniment social sau poate o întâlnire, da, iar lucrul ăsta vă face așa să fiți mai puternici, nu știu, mai ales cei care aveți și legătură cu zodia leu pe harta voastră astrală. Forța în cazul vostru, dragilor, veți folosi din plin această propunere, această invitație ca să vă cunoașteți mai bine, să vă cunoașteți mai bine de fapt și să știți că veți avea răbdare. Veți avea răbdare, veți fi foarte echilibrați emoțional pentru că
Poate că unii dintre voi căutați o relație cu persoane care chiar apreciază acest lucru, calmul, blândețea și perseverența. Așa că nu este o săptămână rea deloc. Surpriza pentru voi, dragilor. Surpriza pentru voi vine sub forma unui 5 de bâte. De ce? Din cauza judecății. În această situație, aș spune că este posibil ca o anumită situație din trecut, legată probabil în mare parte de muncă, dar nu se poate aplica și la celelalte domenii de viață, dar ceva din trecut pe care voi nu l-ați rezolvat până în prezent sau l-ați rezolvat, dar nu de tot. Poate reveni în viața voastră, poate crea anumite tensiuni sau poate crea anumite competiții. 5 de bâte în acest caz aș spune că vine mai mult ca să creeze, chiar dacă creează un pic de vâlvă, dar vine ca să se termine odată pentru totdeauna ceea ce voi ați cam târât după voi în timp, așa, de-a lungul timpului. Este foarte interesant că e o situație în care un anumit proces, o anumită acțiune, asta pentru voi va fi o lecție importantă. Tocmai de aceea apare Saturn aici, cel care e responsabil cu lecțiile astea de viață. Dar asta vă poate ajuta să vă învingeți poate și anumite frici. E o provocare pentru voi. E o provocare pentru voi și e posibil unii dintre voi, nu știu, chiar acum să vină momentul să trebuiască să dați un examen, să zicem, pe parte profesională pe care l-ați tot amânat, să zicem. Cert este că o reevaluare importantă sau o responsabilitate pentru o anumită alegere va trebui să fie finalizată în sfârșit în această săptămână. E adevărat că aduce poate posibil anumite conflicte, posibil anumite competiții sau chiar 5 de bâte, să știți că poate să aducă și o tensiune chiar în interiorul vostru. Să stai să spui, uite, domne, dacă îl făceam atunci ce bine era. Sau dacă îmi dădeam seama de acum nu știu cât timp. Poate să fie și acest lucru. Mesaje contradictorii în interiorul vostru. Haideți să vedem și îngerii ce părere au și ce mesaj au pentru voi, dragilor. Și l-avem pe... Ia să vedem pe cine. Habuhiah, care ne spune așa. Da, foarte bun mesaj. Spune în felul următor, că fertilitate și creșterea, asta înseamnă că este timpul tău să-i dai bătaie, cum s-ar spune, și să spui întrebarea cum mă pot evolua azi, cum pot evolua, cum mă pot dezvolta azi. Că de fapt asta ar trebui să fie cel puțin... Nu am impresia că sunt două. Asta ar trebui să fie cel puțin pentru săptămâna viitoare întrebarea pe care ar trebui să ți-o pui. Și să nu dai în regres, să nu te întorci înapoi, să mergi înainte. Pentru că totuși să știți că nu sunteți într-o fază de regres. După cum bine vedem, avem primul pătrar de lună, o lună crescătoare, da? În apă și asta îmi spune că sunteți în faza de creștere și că nu trebuie să vă opriți.
Pentru a crește, pentru a te dezvolta, trebuie să-ți pui întrebarea cum pot să o fac, cum pot să evoluez, cum pot să-mi deschid orizontul. Asta de fapt trebuie să fie preocuparea voastră pentru această nouă săptămână, pentru că sunteți într-o energie de creștere. Dar așa cum și o plantă, ați văzut, îi trebuie un pic de timp până își formează și ea o tulpină, pe urmă niște frunze, pe urmă o floare și abia pe urmă fructul final, nu? Trebuie să treacă timp și trebuie să răzbată de acolo, din pământ, nu? Bun, folosind această metaforă de final, eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână și ultimă de mai de-al minteri, așa că încă o dată mulțumiri pentru prezența voastră, iar până data viitoare când cu siguranță o să ne reîntâlnim la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt și pozitiv, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, iubirea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.